Cercetătorii au dezvăluit care este cel mai sănătos aliment din lume, cu toate că se găsește din plin în magazine și pe tarabele piețelor din toate colțurile țării. Românii se feresc de el, îl consumă foarte rar. În condițiile în care viața devine tot mai haotică, alegerile pe care le facem când vine vorba despre alimentație sunt mai importante ca oricând. Secretul unei diete echilibrate care să ne ofere o mare parte din nutrienții necesari bunei funcționări a organismului este un produs care se găsește din belșug pe rafturile magazinelor și pe tarabele din piețele din toate colțurile țării. O echipă de cercetători de la Harvard a descoperit care este cel mai sănătos aliment, cel care oferă cei mai mulți nutrienți per calorie. Acesta este spanacul. Topul este completat de alte vegetale de culoare verde închis, precum salata verde. Oamenii de știință au ajuns la concluzia că din toate alimentele pe care le-au analizat, verdețurile oferă cel mai mare grad de protecție împotriva bolilor cronice. O singură porție consumată pe zi poate reduce cu 20% riscul de infarct și accident vascular cerebral. Spanacul are în compoziție concentrații importante de minerale, precum sulf, mangan, cupru, zinc, iod, fier, magneziu, fosfor, calciu, potasiu și vitamine A, B1, B2, B12, C, acid folic, lipide, glucide și aminoacizi. În ciuda reclamei ce i s-a tot făcut în ultimii ani, spanacul nu este chiar atât de bogat în fier, fiind întrecut de alte legume. Conține, în schimb, o substanță numită saponină, ce are proprietatea de a ajuta organismul să asimileze bine fierul, ceea ce înseamnă că joacă un rol important în combaterea anemiei, relatează playtech.ro.